Ce se întâmplă acum în lume nu mai seamănă deloc cu energia ultimilor ani, iar numerologia zilei de 13 mai 2026 vine cu unul dintre cele mai dure avertismente ale acestei perioade. Vibrația karmică 19.1, vibrația zilei, un an de vibrație 10.1, energia explozivă a anului calului de foc, dacă ne raportăm la astrologia chineză, și runele și cardurile care au ieșit astăzi să ne susțină, nici ele nu sunt prea blânduțe. A apărut Hagalas, runa furtunii și a rupturilor, cardul șoarecii, consum și erodare, acceleration, arată clar evenimente care scapă de sub control. Astăzi vorbim despre tensiunile politice și ce se poate întâmpla în România. Toată lumea așteaptă cu disperare și nerăbdare să vadă ce se întâmplă, de ce liderii lumii intră într-o perioadă de instabilitate accelerată, relațiile se rup brusc sau se transformă radical, nu doar la nivel micro, ci și macro, alianțe se rup între partide, state, între instituții naționale și internaționale. Vom vorbi despre mesajele pe fiecare număr de destin și vom analiza semnele care arată că lumea intră într-o etapă complet nouă. După orice distrugere, urmează reconstrucție. Tot ce părea imposibil și incredibil acum câteva luni începe să devină posibil foarte repede, iar unele ne spun clar ce este construit pe iluzie începe să se fisureze. Bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la numerologia zilei de 13 mai 2026, o zi de vibrație 19.1. Ziua vine cu energie de început forțat, restart karmic și accelerare a destinului. 19.1 este una dintre vibrațiile care împing oamenii să aleagă rapid. Ori intri pe drumul tău autentic, ori viața îți arată unde ai pierdut controlul asupra propriei puteri. În combinație cu energia anului calului de foc, ziua aduce un plus de grabă, impuls, schimbări bruște, revoltă și mișcare globală. Runele care au ieșit astăzi și ele accentuează această idee. Au ieșit Nautiz, Algis și Hagalas în această ordine. Cardurile oracol Unlock Answers din Deep Dive Oracle Cards, șoarecii din Lenormand și Acceleration din Telepathy Oracle Cards arată că ziua devine una de revelații rapide, cădere de măști, pierderi necesare, protecție spirituală pentru cei care își ascultă instinctul, au acea gândire critică și știu să facă diferența între manipularea influencerilor prin mass media oficială și nu numai, evenimente accelerate la nivel mondial. Energia generală a zilei ne arată că trebuie să se renunțe la controlul fals. 19.1 obligă omul să înțeleagă diferența dintre puterea autentică și ego, orgoliu, dominare. Mulți oameni vor simți iritare, nevoia de independență, conflicte cu autoritatea, dorința de a rupe relații sau situații toxice și relația cu statele și cu anumite instituții internaționale pot fi de asemenea în situația de a se rupe sau cel puțin oamenii să-și dorească ca acestea să se rupă. Este o zi în care adevărul iese mai repede la suprafață, minciunile se fisurează, manipularea devine vizibilă. Runele zilei, cum am spus, Nautiz, care aduce necesitate, presiune, karmă și limitări, arată că multe evenimente nu mai pot fi amânate. Ce este fragil începe să crape. La nivel colectiv,
anunță crize economice, stres social, frică legată de siguranță, tensiuni privind resursele. Cum vă spuneam, încercați să vă calmați și citiți Experiment, Jocurile foamei și mai sunt și multe alte cărți, de ce nu chiar și filme interesante. Pe plan mondial, omul de rând începe să simtă că aleșii, de fapt nealeși de nimeni, acești protectori forțați ai vieților noastre, în realitate nu ne protejează, doar ne spoliază și își bat joc de viețile noastre, de visele noastre, de tot ce înseamnă proiecte și tot ce noi, la nivel micro, dorim să construim pentru bunăstarea și bucuria noastră de a trăi. A doua rună, Algiz, arată protecție divină, intuiție și ghidare. Algiz, cum spuneam, apare exact între două rune grele, între Nautiz și Hagalaz. Ea este semnul că oamenii care rămân ancorați spiritual și echilibru vor primi semne clare, iar instinctul va fi mai corect decât logica oficială. Foarte mulți vor avea vise intense, premoniții, senzația că simt ceva înainte să apară. Da, și ce simțiți nu sunt coduri de lumină, nu sunt frații noștri marțienii, ci pur și simplu sunt clarificări de bun simț pe care sinele vostru superior, subconștientul vostru, vi le trimite. Hagalaz anunță rupere, furtună, resetare. Această rună accelerează evenimentele globale și personale. Hagalaz nu distruge fără sens, ea rupe ceea ce devenise artificial. Poate aduce schimbări bruște, șocuri în relații și alianțe, bineînțeles, informații neașteptate, evenimente climatice, volatilitate financiară și politică. Pentru cei care au mai avut curiozitatea să citească și cărți de spiritualitate în ultima vreme, în mai multe pasaje dintr-o anumită carte a doamnei Dolores Cannon scrie foarte clar că sub pretextul unor virus, focare de conflicte armate, ca să nu spunem război, se vor ascunde de fapt niște catastrofe naturale cauzate de experimente mai mult sau mai puțin militare. Cum să justifici mai ușor prăbușirea unui munte, e un exemplu, decât spunând că a aruncat cineva o bombă pe care n-a văzut-o niciun radar, în realitate un laborator subteran pur și simplu a explodat, antrenând în această explozie și distrugere muntele sub care se afla. Am spus, este doar un exemplu din imaginația mea. Cardurile oracol care au ieșit astăzi, Unlock the Answers din Deep Dive Oracle Cards. Cum spune și numele, adevărurile ies la suprafață. Mulți oameni vor primi răspunsuri prin coincidențe, conversații, vise și informații apărute întâmplător chiar la televizor. Unii ziariști vor înțelege că s-a exagerat prea mult cu propaganda mincinoasă, contra cost, bineînțeles, și vor încerca să repare răul făcut, spunând, poate unii pentru prima oară în viața lor, adevărul. Cardul șoarecii din Lenormand arată mult consum energetic, pierderi mici, dar repetate. Totodată indică furt energetic la nivel micro și macro, scurgeri financiare, oboseală psihică, anxietate colectivă, manipulare prin frică. La nivel social, oamenii sunt consumați lent prin suprastimulare informațională, șoc și groază, cum sunt la știrile din România. Acceleration, acest card din Telepathy Oracle Cards, ne arată că totul se mișcă mai repede decât anticipăm, ținând cont că ne aflăm într-un an de vibrație 10-1 și energia calului de foc. Este logic să avem parte de evenimente accelerate, schimbări politice rapide, decizii luate sub presiune, senzația că lumea intră într-o nouă etapă.
Analiza sociopolitică globală confirmă ceea ce apare deja în presa internațională. Energia zilei arată tensiuni geopolitice crescute, conflicte economice, competiție tehnologică, presiuni energetice și financiare, accelerarea AI și a supravegherii digitale. Ce indică numerologic această zi? Lumea intră într-o etapă de decizii rapide. Cardul Acceleration plus Hagalaz arată că multe guverne nu mai au timp pentru strategii lente. Se văd deja repoziționări geopolitice, alianțe fragile, tensiuni energetice și volatilitate economică. Este posibil, pe alocuri, să se încerce impunerea de restricții populației sub diverse pretexte, mai mult sau mai puțin medicale. AI devine un nou centru de putere, energia anului 1, ziua de vibrație practic 1, plus calul de foc favorizează tehnologia accelerată. Mass media vorbește tot mai mult despre investiții curioase în inteligența artificială, supraveghere, conflicte digitale, dependență tehnologică. Numerologic, umanitatea riscă să confunde viteza cu evoluția. Populația este din ce în ce mai obosită psihic pe plan mondial, șoarecii cu un autism confirmă arătând consum nervos colectiv. Se observă anxietate economică, neîncredere în instituții, oboseală informațională și polarizare socială. Conflictele globale nu se sting complet, Hagalas nu indică deloc o pace stabilă pe nicăieri, mai degrabă pauze tensionate, negocieri fragile, conflicte mutate economic sau digital. Presa continuă să vorbească despre tensiuni în Orientul Mijlociu, Ucraina, competiția SUA-China, presiune pe energie și piețe. Ziua este foarte intensă și karmică. Vom analiza puțin și ce se întâmplă în România, pentru că puneți întrebări. Precizez, din punctul meu de vedere, ca om care se informează și prin prisma astrelor, numerelor și a energiilor care se manifestă sub o formă sau alta. Există posibilitatea ca Ilie Bolojan să revină ca premier. Încercăm să ne uităm. Ilie Bolojan se află într-o energie foarte interesantă în contextul acestui an de vibrație 10-1, astăzi ziua 19-1 și dacă ne uităm și la runele Hagalas și Nautis, strict ca interpretare simbolică și analiza climatului politic vizibil public, ziua arată că structurile vechi se clatină, dar sistemul caută rapid figuri percepute ca stabile și eficiente. Aici apare paradoxul lui 19-1. Ceea ce cade oficial poate reveni într-o altă formă dacă populația și sistemul percep că alternativa este mai instabilă. Ce indică energetic situația lui Bolojan? Hagalaz arată ruptura produsă prin moțiune. Guvernul căzut prin moțiune nu este văzut energetic ca încheiat complet, ci ca întrerupt, puțin deraiat, destabilizat și suspendat între două etape. Eu am spus BOC 1, BOC 2, BOC 3 și BOC a stat interimar aproape 2 luni, pe urmă tot el. O să vedem. Se merge pe ideea că oricum mai este o lună, se încep vacanțele, toată lumea va fi ocupată cu concediile, mai puțin cu politica, așa că din iuțeală de mână și nebăgare de seamă ne putem trezi la 1 septembrie, că tot pe el îl avem, nicio problemă. Hagalas, cum am spus, nu înseamnă mereu eliminare definitivă, uneori înseamnă sistemul sparge forma veche pentru a reconstrui altfel. Vom vedea cine rămân actorii care vor forma următorul guvern. Nu văd momentan anticipate. Nautis pentru Bolojan arată presiunea necesității. Această rună sugerează că România intră într-o perioadă în care pragmatismul
poate conta mai mult decât simpatia politică. Iar în momente de tensiune economică sau instituțională, oamenii percepuți ca administratori eficienți pot redeveni variante viabile. Energia lui Bolojan în percepția publică pare asociată cu disciplină, organizare, austeritate, control administrativ. Nu dați cu pietre, doar interpretez numerologic. În vremuri stabile, o personalitate ca a domnului Bolojan poate să pară rigid. În vremuri tensionate poate deveni avantaj politic, ținând cont că cei care l-au numit în fruntea țării îl consideră un factor de stabilitate pentru interesele lor, tot mă gândesc la varianta Boc 1, Boc 2, Boc 3. Ce spune vibrația 19.1 despre șansele domnului Bolojan? 19.1 favorizează liderii puternici, după cum am observat, nu s-a grăbit să semneze vreo demisie și are în continuare un discurs public ferm, clar și hotărât. 19.1 de asemenea favorizează figurile ferme și oamenii care dau impresia că iau decizii. Dar are și o lecție. Cine ignoră componenta umană și emoțională își pierde susținerea rapid. De aceea, șansele lui depind de cât de fragmentată devine scena politică, dacă apare sau nu o alternativă percepută ca fiind mai stabilă și cât de mare devine presiunea economică și socială în următoarele luni. După cum am văzut și la TV și din alte surse oficiale, pe România se pune presiune în plan economic, dobânzi mai mari, împrumuturi care nu se mai acordă sau se fac cu un preț mult mai mare. Așa a zisul program PNNR că nu se mai dau bani dacă pleacă dumnealui, oricum și dacă rămâne, credeți-mă, datorită clauzelor contractuale, indiferent că era sau nu era moțiunea, indiferent că rămâne sau nu rămâne domnul Bolojan, oricum acești bani din PNNR nu se vor da sau se va da o sumă mult mai mică decât cea așteptată. Ideea este pentru partidele care doresc un scor mai mare la alegerile următoare, indiferent că sunt anticipate sau la termen în 2028, rămânerea domnului Bolojan ar fi ideală în sensul că își va eroda singur imaginea mai mult, indiferent cine ar veni în locul dumnealui acum, și extraterestrii de pe Marte, dacă vin, este dezastrul atât de mare că nu vor putea ce să facă, să pună România înapoi pe roți, pe roate. Da? În primul rând, orice altă persoană vine, orice alt formator de guvern, că de fapt importantă e persoana dumnealui, nu cine sunt miniștri, oricine altcineva vine va găsi respingere în exterior. Da? Deci șefii actuali ai domnului Bolojan, colonializatorii României de astăzi, vor respinge și vor sancționa economic România, indiferent de pregătirea persoanei, de cât de bine intenționată este să facă una sau alta pentru România. Din păcate, aceasta este realitatea. Și atunci, părerea mea este că să-și erodeze singur imaginea, altfel se va discredita orice alt partid sau orice alt personaj politic care va insista să facă un nou guvern. Analiza simbolică pe termen apropiat, energetic, să zicem, există o posibilitate foarte mare de revenire. Se duc în acest sens negocieri de culise intense și are, cum am precizat, susținere administrativă în anumite cercuri de putere internaționale. Revenirea, bineînțeles că nu este una triumfală, ci una mai degrabă ca soluție de compromis, un premier de stabilizare și, cum am spus, lumea plictisită și dornică să plece în concediu va considera că până la urmă este o variantă considerată mai bună decât haosul. Celebrul alegem răul cel mai mic, specific românilor.
Ce arată combinația șoarecii și acceleration pentru dânsul? Uzură politică accelerată, consum nervos colectiv, schimbări rapide de alianțe, volatilitate în susținerea publică. Cu alte cuvinte, situația se poate schimba foarte repede, de la o săptămână la alta, o zi la alta, un minut la altul, de ce nu? În concluzie, energetic există șanse foarte mari ca Ilie Bolojan să fie din nou propus și susținut pentru funcția de premier, chiar și după această cădere a guvernului prin moțiune. Însă, revenirea va fi mai degrabă din nevoia de stabilitate decât din entuziasm colectiv. Perioada următoare va fi, cu sau fără dumnealui, foarte volatilă din punct de vedere politic. Energia zilei ne spune că România intră într-o etapă în care oamenii vor rezultate rapide, toleranța pentru haos scade, iar liderii percepuți ca eficienți pot reveni chiar după momente aparent definitive de cădere. Nu uitați să analizați și filmul de acum 2-3 săptămâni în care i-am făcut pentru dumnealui o analiză numerologică pentru 2026. Ne vom uita un pic și pe domnul Nicușor Daniel Dan, președintele României. Știu că în spațiul public este mult scandal, că s-ar pregăti o moțiune, o cerere de suspendare. Doamna Șoșoacă am înțeles că a depus ceva în acest sens, dar nu sunt întrunite condițiile de o treime de semnatari din Parlamentul României. În acest moment nu există semnale publice clare sau concrete că Nicușor Daniel Dan ar intra inevitabil într-o procedură reală de suspendare. Dar energetic și simbolic, perioada pare una de presiune politică intensă, polarizare și contestare, circ și pâine. În analiza numerologică a acestei zile, 19-1, combinată cu Hagalas, Nautiz, Șoarecii, Acceleration, ruptură și furtună, presiune, erodare lentă și evenimente accelerate, se conturează ideea de uzură rapidă a imaginii liderilor, tensiuni instituționale între guvern, parlament, guvern, administrația prezidențială, conflicte între centre de putere internaționale, posibilitatea unor atacuri politice sau tentative de destabilizare. Ce arată energetic pentru Nicușor Dan în mod special? În primul rând, presiune și contestare. Vibrația 19.1 nu iartă liderii percepuți ca indeciși, lenți, deconectați emoțional de populație. În astfel de vibrații, chiar și liderii care au susținere pot deveni ținte pentru opoziție, campanii media, nemulțumiri sociale, conflicte de putere. Hagalas insistă și indică turbulențe instituționale care se manifestă prin crize politice, blocaje, scandaluri, tentative de răsturnare de imagine. Dar Hagalas nu garantează automat căderea efectivă nici a dumnealui, arată mai degrabă doar că furtuna există. Șoarecii arată o erodare lentă, pentru el în mod personal aduce scădere graduale de susținere, consum politic, tensiuni repetate, atacuri constante, nu neapărat un eveniment unic și brusc. Energetic există posibilitatea unor discuții, amenințări sau presiuni politice. Acestea, da, există. Mai ales că ne aflăm într-un climat instabil și fragmentat. Dar vibrația actuală nu arată o suspendare clară și definitivă ca rezultat inevitabil. Mai degrabă arată confruntări dure, lupte de influență, încercări de slăbire politică, perioadă foarte tensionată instituțional. Calul de foc, energia sa amplifică și în România și pe plan mondial, impulsivitatea colectivă, radicalizarea, e vizibilă pe toate rețelele sociale,
reacțiile rapide, conflictele între egouri politice. În astfel de ani, liderii pot urca și coborî foarte repede în percepția publică. Scandalurile se propagă accelerat, alianțele devin fragile. Pentru Nicușor Dan se văd presiune, contestare, posibil climat de conflict politic puternic, tentative de erodare și destabilizare. Dar energia momentului indică mai degrabă o perioadă de turbulență și confruntare politică intensă decât certitudinea unei suspendări reușite. Cum ziceam, ne aflăm într-o perioadă în care mai avem puțin până încep vacanțele și concediile și nu se va deranja nimeni să suspende și să facă prea mult circ. Deocamdată doar se negociază noul guvern și se impune în fața unui președinte cu o anumită prezență scenică, să spunem așa, un om care poate, în contrast, poate fi prea rigid, prea dur, dar până la urmă opinia publică va spune măcar știe să meargă pe covorul roșu. Vom vedea. Continuăm acum cu lucruri mai vesele, lăsăm politica și trecem la relațiile de cuplu. Cum am spus și aici, și la nivel micro, alianțele, cuplurile, da, au o zi intensă și foarte karmică. Pot apărea gelozii, impulsivitate, rupturi bruște, adevăruri spuse direct, mai pe românește scandal, ceartă, nevoia de libertate. 19.1 nu suportă relațiile bazate pe control, dependență și manipulare emoțională. Relațiile autentice pot avea conversații decisive, planuri noi, relansare și pasiune puternică. Relațiile toxice pot exploda rapid, iar Hagalas și șoarecii arată că tot ce era ascuns începe să iasă la suprafață. În cuplurile stabile, este o zi în care au nevoie de spațiu personal, sinceritate și mai puțin control. Relațiile karmice pot avea reîntoarceri, mesaje neașteptate, despărțiri definitive și clarificări bruște. Trecem la previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, o zi de afirmare puternică, în care ai ocazia să începi ceva nou, dar evită orgoliul. Astăzi nu confunda independența cu izolarea. Destin 2, o zi de emoții intense, ai și tu nevoie de liniște și protecție energetică. Încearcă niște mudre. Nu absorbi haosul altora. Mesajul se repetă. Destin 3, creativitate mare, dar și risipă de energie. Încearcă să folosești cuvintele ca vindecare, nu ca armă. Destin 4, schimbări neașteptate în plan profesional. Să sperăm că e de bine. Flexibilitatea te salvează acum. Destin 5, o zi foarte activă, posibile deplasări, schimbări rapide și vești. Mesaj special, nu lua decizii doar din impuls. Destin 6, astăzi ai probleme de familie sau relații care cer clarificări. Mesaj special, iubirea nu înseamnă sacrificiu fără limite. Destinul 7, intuiția este uriașă. Mesaj special, ascultă semnele subtile. Pentru destin 8, astăzi tensiuni financiare și de control. Mesaj special, puterea adevărată nu are nevoie de dominare. Destinul 9 arată închideri karmice și desprinderi, o zi în care ce pleacă acum îți eliberează drumul. Numărul maestru 11, o zi de sensibilitate energetică extremă. Mesaj special, protejează-ți sistemul nervos și aura. Numărul 22, o zi de construcție strategică. Nu construi pe frică. Numărul 33, vindecătorul colectiv. Încearcă să ajuți fără să te consumi complet. Culorile zilei: alb perlat, auriu solar, roșu cărămiziu, turcoaz protector și gri furtună. Cristalele zilei: labradorit pentru protecție psihică, ochi de tigru, claritate și curaj, obsidian, tăiere energetică, citrin, putere solară și ametist pentru calm mental. Talismanele zilei: simboluri solare, runa algiz, potcoavă, talismane din cupru și cristal,
Ochiul protector. Frecvențe recomandate astăzi, ieri știu, am sărit peste mini-capitol, 741 Hz, claritate și adevăr, 528 Hz, recalibrare emoțională, 396 Hz pentru eliberarea fricii. Florile zilei, mac roșu, iris mov, floarea soarelui, bujor alb. Activitățile recomandate astăzi: mers alert, dans, yoga dinamică, exerciții cardio moderate, plimbări în natură și detox digital. Cum spun, de 3 zile închideți televizorul. Evitați supra-solicitarea, certurile impulsive și reacțiile din furie. Acum trecem și la muzica zilei, da, playlistul. Am zis să păstrăm pe Florence cu The Machine, cu Shake It Out, Sia cu Unstoppable, merge și Woodkid cu Run Boy Run. Pentru energie spirituală și introspecție încercăm Enya cu Only Time, Aurora cu Runaway, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream. Ca să onorăm și energia calului de foc, Imagine Dragons cu Believer, Two Steps from Hell cu Victory. Sfatul zilei de azi: nu încerca să controlezi furtuna, înțelege ce vrea să elibereze din viața ta. 13 mai 2026 nu este o energie comodă, dar este o energie care poate trezi, clarifica și accelera destinul. O zi în care se rup iluziile. Cei care rămân ancorați în adevăr și discernământ vor simți că dincolo de haos începe să apară o direcție nouă. Vă mulțumesc că ați ascultat până aici. Nu uitați să citiți primul comentariu unde mai prezint noutăți de pe site, de pe blog și să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.